Salutare prietenilor! Astăzi nu o să ca nimic, că cu un iar cu provocări pe twist. Deci intrați un twist, numele meu, n-am trecut numele meu, am trecut doar numele meu de telefon, scuze. Da, numele meu de telefon este 0760 350 5 4 nu 3 4 350, așa, 350. Deci intrați, ăsta e numele meu. Scuze că n-am pus numele meu de YouTube, dar nu știam, în fine. Deci, să intrați un twist, dacă aveți. Deci, ce să mai zic, intrați. Vă rog frumos să spuneți provocări. Stai așa. Aha. Să intrați un twist. Dacă aveți, nu contează. Dar măcar să aveți. Bine, pa. Intrați.